Ikea. Și cu Ivana și cu prietena noastră Andreea. M-am oprit să mâncăm. Să mâncăm, da? Da, să mâncăm. Și să cumpărăm. Da, și pe aia cumpărăm shopping. Acești ce mi-am făcut azi dimineață. Da, și mă place? I-am făcut highlighter. De muzică Buștefem. Ce vreme sunt eu și a venit Ok, let's go. Încercăm cumva să intrăm în Ikea. Pentru că e apă. Da. Era să intru în apă. Am intrat în apă. Oh nu, n-ai creme. Ce lumină proastă. Întoarceți-vă inversă. Așa. Acum urcăm. Super. Mergem la restaurantul de la Ikea. Oarăm viața noastră la Ikea. Este unde este restaurantul. Trebuie să urcăm. Eu vreau să... De masa, dar nu era cu jos. Hello. Așteptăm acum să vină mâncarea pentru că se pare că este foarte full și trebuie să stăm la masă, că altfel nu mai găsim masa deloc. N-am ce să zic, dar vreau să postez pe Insta. Oh my god. Da. Da, deci ne plictisim. Ne plictisim de moarte pentru că Stai frumos, stai frumos. Andreea, stai frumos. Am făcut și o poză. Yay! ei de foame. Vrei să-ți fac unul la fel? Nu la fel, cu teddy bears. Na, fac eu singură. Uite, Floricele, cum avem și noi chestia asta de plastic. Dacă încerc înăuntru. 2, 6? Lol, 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 au, au. Să gândiți au făcut la asta, au colorat asta. Știi ce îmi place foarte mult la mărgelele astea? Că am rămas fără movul și movul era una dintre cele mai frumoase culori. Taie asta și folosește movul. Nu, niciun caz. This is my favorite one. I can't. How this basic ugly thing is your favorite? Fetele astea ne plac, nu știu că filmez. Wait. De ce te crezi, bă, că ești tractor? Bine. Nu de la mine. Nu de la tine. Taci. Ba nu, așa. Hey! Spoil the surprise. Mie mi-e foame. Și mie mi-e foame. Și ei e foame. Tuturor le e foame. Și ei au mâncarea preparată. Ce durează așa de mult? Am ieșit din food court și am mâncat. Era full, toată Da. lumea era. Nu mai putea intra nimeni. Andreea, poți să mă legi în bilet? Why? Nu știi să te legi? Am telefon și vine să opresc. Acum o filmez legându-te. Ok, foarte tare. Am găsit... Oh my god. E drăguță. Tare! Mă ce patul. Îmi plac perele. Dar și lampa. Uite, stai. Diana, poți să stingi lumina de la... Îmi place asta. Cine a mâncat aici? Roșu farse. So good! Deci noi putem locui în Ikea toată mâncare. Abia să mâncăm. Cream că s-a Sos! Nu, asta este chestia... Stai ce? Asta nu e sos eritreu. Hai vine asta. O cameră. Asta, cred că asta e N-are sufragerie. pat. Asta e sufragerie pentru copii. Cred că asta e patul.
Ăsta-i 4, cred. Da, 30 de... Ia. Să vedem. Scuze, sunt... Ce moare. Hai. Ok, camera. Oh my god, oh my god, stai. Uite, dorm. Lui Ivana să ne facă. Suntem în pat, dormim, deci nu vine să... Stai. Fac poză, fac. Oie, Fac acum. uite aceasta. Asta am zis. Ce cauți aici la copii mici? Și vă place și-ți place camera care am vrut să o tot vedem. Ce aici? E copil. Mi-am dat telefonul, era de zi. Și mine în parcă. Aici cumpărăm noi. Ce ne-am cumpărat noi? Ne-am luat hot dog. Ce luat? Am vrut să zic așa. Ai zis cat dog. Am luat hot dog. Iar zicea ketchup. Am terminat shopping-ul de la Ikea. Am luat tot magazinul. Da. Bye!